Let's go, bro. Facem tot așa și în stâng și în drept? Da. Hai, tu. Go. De ce râzi? Nu știu, mă. Nu simți nimic, eh? Revenge. Let's see your revenge. You train a lot. Nu, aoleu, ce-mi faci? Ce era să mă descurc? Tu. Go. Hai, facem frumos, gata, nu. Mă cumva pula, nu mai fac. Hai mai încet, nu este Startul meu acum, da? Aoleu, Start. Facem frumos, ultimul frumos. E greu, mă. Revenge! Revenge. Ai câștigat, bravo. Nu știu ce am tras cu stânga asta, că mă dor de aici. Aoleu, hai tu dai stata la stânga. 1, 2, 3. Aoleu, aoleu, băga. Prea ușor. Prea ușor a fost. Prea ușor a fost.